Uite mănăstirea Lainici. Miroase a fum. Cum e cenușa în sobă. E apa foarte mică. Asta a fost mănăstirea Lainici, filmată de pe apă. După cum puteți observa, este plină de gunoi apa, plină de deșeuri. Păcat de priveliștea asta absolut mirifică. Ah, da. Păi dacă e apa mai multă, după cum vedem, pietrele alea obturează traseul. Asta înseamnă răsturnare sigură. Aici erau pietroaiele alea, multe sub apă. Ne apropiem cât mai mult în stânga. Opa! Opa! Ia să vedem, să răstoarnă. Nu s-a răsturnat. Eee! Ai văzut că dacă vrei, nu te răstorni. Aici, în jegul ăsta, am încercat noi să dormim o noapte. Și care are 2 stele. E nasol rău. Miroase tot a igrasie. Noi am încercat 3 camere. Toate puțeau în ultimul hal. 2 stele și costa anul trecut 90 de lei camera. Și urmă am mers la un hotel în Aninoasa și unde am făcut toxinfecție alimentară.